și bine ați venit în bucătăria mea sau bucătăria termitelor pofticioase. Astăzi, un paprikaș de pui. Paprikaș reinventat. Ce avem nevoie? Avem nevoie de pui, ceapă, ardei gras, foaie de dafie, sare, boia, piper. La final, o mână de pătrunjel pe care nu am scos-o încă din congelator, nu am proaspăt, asta e, nu mă mai duc până în colț la magazin. Ce vom face mai întâi? Vom pune puiuțul la prăjit, să scoatem sucul din el. Am pus pulpele la cărcălit un pic, la prăjit. Se facem bine pe ambele părți, timp în care tăiem legumele. Bun, deci cât se face puiul, după cum se aude, sare paragaz, într-un mare fel. Tăiem ceapa. Nu tai nici mică, dar nici mare. Între timp ne mai uităm și la pui. Să ne mai umplem un pic de ulei. Îl întoarcem. Evident, mai dăm și pe masă. Nu voi mai pune ultima ceapă, că totuși mi se pare cam multă. Ne mutăm înapoi la puiuț, să vedem ce mai face, ca să putem să punem măcar ceapa. După cum ziceam, mi-a sărit pe peste tot. Asta e, n-avem ce face. Noi întoarcem. Nu mai întoarcem. Ba da, îl întorc pe asta. Așa cum este, voi pune și ceapa, să se facă un pic împreună. După care voi întoarce puiuțul iară. În mod normal aș fi scos pulpele, dar azi am zis că facem reinventat, reinterpretat, pentru că n-am pus sare. Vom pune acum ca să fie peste tot, adică și pe ceapă și pe pui. Am dat focul mai mic și voi sta lângă el să-l tot întorc. Voi mai tăia și din ardei, voi mai da și prin el. Hai mă, că ești prea tare. Nu merge. Nu mică, dar nici mare. Între timp ne mai uităm și la cărniță. Nu e de întors, o mai lăsăm. Am terminat și cu ardeiul și acum ne putem muta lejer la cărniță. A fost focul mic, nu s-a făcut, nu s-a ars, nu s-a nimic. Voi pune și ardeiul, măcar știu o treabă și au gustul unul de la altul lejer. Împrăștiem frumos și mai lăsăm un pic să se facă.
Voi pune și piperul. Foile de dafie. Mă întorc înapoi cu pielea în sus. Și ce voi face acum? Pun boiaua. Deci nu înroșesc decât cu boia. Și repede, ca să nu se ardă, acoperim cu apă. Mamă, cum miroase de bine! Acoperim și lăsăm să fiarbă. Mai dăm un pic așa. Acum foc mic. Cea mai bună mâncare este aia făcută la cu focul mic. Frumușel capac și lăsăm să fiarbă. Paprikașul nostru reinventat, reinterpretat este aproape gata. Ce voi face acum? Gălușcuțe. De aceea am și zis că este reinterpretat. Pentru că, în mod normal, ăsta, după câte știu eu, nu are găluști. Am spart 2 ouă. Voi pune puțină sare. Le mermelim. Puțin ulei. Eu așa am învățat de la mama, că la găluștile astea să pun ulei. Când era fimea mică, cred că nu era săptămână, ce săptămână, o dată la 2 zile. Făceam găluși cu sos, așa le spunea fimea. Nu mânca cărnița, nu mânca nimic, mânca găluștile și sosul. Și puțină făină pentru început. Tot mai bine cu furculița. Încercăm să omorâm și cocoloașele. Așa, pe masă. M-am speriat de cocuța. Facem un pic mai tare, pentru că este foarte mult sos în cărniță. Imediat văd și carnea și sosul.
Așa. Și acum lăsăm să fiarbă și găluștile. Eu o să o acopăr din nou și lăsăm să fiarbă gălușcuțele în sos. Și pentru că sosul nu e îngroșat cum vroiam eu, inițial m-am gândit să scot totul și să bag blenderul vertical, să fac ca la supa cremă, legumele, ceapa, pe care să repun carnea și găluștile, dar mă complic, drept pentru care o linguriță cu vârf de făină, amestecăm bine. Am pus prea multă apă și sau că am făcut cu coloașe. Încă un pic și facem buldubuc în sos ca să fiarbă și făina. Ne mutăm frumușel iarăși la aragaz. Și să vedem ce iese. Nu știu cum ziceam, sosul e zeamă, e ciorbă. Nu vreau să-l fac nici foarte gros, dar nici zămârcă cum e. Și acum lăsăm la fiert. A few moments later. Paprikașul meu este gata. Paprikaș reinventat. În mod normal, fără găluști. Eu l-am reinventat, am pus cu găluști. L-am făcut cu găluști. Ținem focul, nu-i pun verdeață, cum am spus, pentru că între timp a venit termita de la școală și a zis: mami, fără verdeață. Voi pune în farfurie pentru mine și pentru soț. Deci îl lăsăm câteva minute, după care punem în farfurie. Paprikașul reinventat s-a răcit. Am pus la termită în farfurie, termita mică, că așa arată el. Gălușcuțe, părniță, să și gustăm. Minunat e! Vă recomand să încercați și varianta mea, dacă n-ați făcut, nu faceți așa. Să vedeți cât de bun este. Deci o ghid în sec în continuare, cred că o să-mi pun și eu să mănânc cu termita mică. Este delicios. Mulțumesc că v-ați uitat la mine și astăzi și vă aștept la o nouă rețetă. Vă pup!